cam aici. 4 ore și 6 minute. Hai grijă că aici e. Ăla e de România. Patu Club. Trebuie să urcăm scările. Vai. Lovește ăla. No. Ăsta e electric? Nu. De unde știi? Eu nu știi că nu e electric. Ia. Ștefan cel Mare. Ia, aia rotundă e ăla. Ce aia rotundă? Ce? Clădirea aia rotundă. E Asta e sediu. Ștefan cel Mare. Nu? Da. Mai este biserică de aici acolo. Hai. Che, mira, policía. Albert, ăsta e Albert, mă. Ce-i? Albert. Albert. Da. O știi pe Albert. Miren, hay una manzana en el techo. Ah.
6:30. Dacă de sus se vede fain. It takes black and white. They want a group picture. They want a group picture. Dacă nu dai bani, cântăm 5 ani o melodie, degeaba dai din cap. Faci poza aici. Am lăsat dată.
români. Ce? Le-ați români. Am observat. Hai să vedem următoarea. Dar să mergem aici sus, că e ceva... Ce? Aici sus e ceva. Acum am zis la Palatul Regal. Wow, deci se vede fain. Ăla e Parlamentul.